Bună ziua! În acest video vom vorbi despre poluanții organici persistenți din clasa dioxinelor și furanilor. Dioxinele și furanii sunt cele mai toxice substanțe după deșeurile radioactive. Din punct de vedere chimic, sunt un grup de compuși organici periculoși proveniți din surse, mai ales antropogene, care au efecte negative asupra sănătății umane. Dioxinele și furanii nu sunt produși comerciali, ci sunt produși secundari, rezultați în procesul de producție al altor compuși chimici și, ca urmare, nu au utilizări practice. Acești compuși nu au fost niciodată produși în mod intenționat, cu excepția substanțelor pure, utilizate ca reactivi în cercetările analitice și toxicologice și niciodată nu au servit altui scop practic. Dioxinele și furanii sunt compuși chimici foarte stabili și persistenți, care pot fi introduși în mediu prin producția de pesticide și alți compuși organici clorurați și se formează în toate reacțiile de incinerare, de sinteză și în decursul utilizării unei varietăți mari de compuși organici. Furanii sunt contaminanți majori ai bifenililor policlorurați. Dioxinele și furanii sunt produse secundare, obținute neintenționat în urma reacțiilor chimice și a proceselor de combustie, în special a maselor plastice. Din punct de vedere chimic, sunt un grup de hidrocarburi aromatice cu proprietăți fizice și chimice asemănătoare, cu structura formată din 3 cicluri, 2 benzenice, conectate cu cel de-al 3-lea ciclu cu oxigen. În funcție de configurația lor structurală, în special în pozițiile în care sunt legați atomii de clor, se formează diferite dioxine și furani. Teoretic, pot exista 75 de dioxine și 135 de furani, ale căror proprietăți fizice și chimice sunt determinate de numărul atomilor de clor și poziția lor pe nuclee. Toxicologia dioxinelor și furanilor este controlată de prezența atomilor de clor în pozițiile 2, 3, 7 și 8 ale diferiților izomeri. Dioxinele și furanii sunt compuși foarte stabili și persistenți care se bioconcentrează în organismele vii. Proprietățile chimice ale dioxinelor și furanilor, solubilitatea scăzută în apă, stabilitatea ridicată și semivolatilitatea, favorizează transportul atmosferic pe distanțe lungi, acești compuși fiind detectați în organismele arctice. Ca și în cazul majorității altor compuși organoclorurați, alimentele reprezintă o sursă majoră de dioxine și furani, în principal alimentele de origine animală, contribuind la perturbarea organismului uman. Dioxinele și furanii au fost clasificate în grupa 1 carcinogenă de către Agenția Internațională pentru Cercetări în domeniul cancerului. Principalul risc pentru sănătatea umană îl constituie faptul că aceste substanțe perturbă dezvoltarea celulelor, a sistemului endocrin și a sistemului reproductiv și pot cauza boli grave, precum cancerul.
Expunerea pe termen scurt la concentrații mari de dioxină și furani, în cazul expunerii ocupaționale sau ca urmare a unor accidente industriale, poate cauza leziuni persistente ale pielii, cloracnea. Expunerea la mediul poluant pe termen îndelungat poate cauza oboseală, polineuropatie, depresie, hepatomegalie și porfirie. Cel mai celebru caz de intoxicație cu dioxină a fost a primului ministru Victor Iușcenco al Rusiei, care a fost otrăvit cu dioxină în mod intenționat. Dioxină și furani, 210 compuși identificați, 17 dintre ei cu toxicitate crescută, sunt prezenți în toate părțile ecosistemului, au rezultat ca produși nedoriți în unele procese industriale și procese de combustie și au fost formați în mod natural în mediu prin incendiile de pădure, erupțiile vulcanice și de asemenea prin procesele naturale catalizate enzimatic. Producerea lor pe cale naturală este de importanță scăzută în comparație cu formarea lor antropogenică. Atât dioxinele cât și furanii au fost detectați în emisiile formate la incinerarea cărbunelui, lemnului, a deșeurilor spitalicești, a deșeurilor periculoase, a deșeurilor municipale, respectiv la emisiile mașinilor. Surse în țări în curs de dezvoltare, producerea și utilizarea produselor chimice organice clorurate, industria celulozei și hârtiei, procesul de înălbire, surse în țări industrializate, procesele de ardere, incinerarea deșeurilor, industria fierului și a metalelor neferoase. Surse de dioxină în mâncare, în ouă, în carne, în lapte și produse lactate, respectiv în pește. Alte surse de dioxină și furani, obiecte din plastic, farfurii, pahare, tăvi, tampoane, utilizarea microundelor, utilizarea foliei alimentare. Expunerea trecută și prezentă la dioxină și furani rezultă în primul rând prin transferul lor din emisiile atmosferice în aer, depunere, respectiv lanț trofic, terestrial și acvatic, ajungând în dieta umană. Studiile realizate în cele 21 de țări au stabilit faptul că populația este expusă poluării cu dioxină și furani, mai ales prin consumul de alimente grase, de origine animală, carne, anumiți pești și fructe de mare. În corpul uman, dioxinele și furanii sunt acumulați în țesuturile grase, de unde sunt eliberați în organism. Lactația sau scăderea în greutate
crește procesul de eliberare a substanțelor în sânge. Dioxinele și furanii pot străbate placenta și pot trece în laptele matern, determinând concentrații mai mari comparativ cu cele din laptele de vacă sau alte alimente. Ca rezultat, alăptarea copiilor poate produce o expunere mai mare la poluanți decât expunerea copiilor care nu au fost alăptați, mai ales în cazul în care hrana mamei s-a bazat pe pește contaminat provenit din râuri și lacuri cu nivel înalt de contaminare. Cea mai mare poluare cu dioxină a fost realizată în 1976 prin dezastru de la Seveso, un accident extrem de grav într-o fabrică chimică situată în apropiere de Milano, când, datorită unei defecțiuni mecanice, temperatura reactorului a crescut la peste 300 de grade și a fost eliberat în atmosferă 1 kg de tetraclorodibenzodioxină pe o suprafață de 18 km². Pentru mai multe detalii privind acest accident, consultați studiul de caz. Dacă vreți să știți mai multe despre poluanții organici persistenți, vă rugăm să parcurgeți modulul 4.3.